O celebra zicala latina spune carmina non dant panem, adică poezii nu dau pâine. Și chiar se pare că negustorii de pe vremuri aveau acest afiș pus afară din pravalie, tocmai pentru că și pe vremuri era cineva care propunea să plătească cumpărăturii compunând o poezie. Dar dacă nu poezia aduc pâine, cu ce aducem pâine pe masă? Salut și bine te-am găsit, sunt Bruno Medicina, trainer, coach, autor sau cum deseori mi se spune, omul care aduce performanța. Și data fiind că pentru performanța nu ai nevoie de multă filozofie, ci de multă acțiune și de multe lucruri concrete, de asta vorbim astăzi. Ziceam, în multe cercuri de dezvoltare personală în ultima perioadă, dar poate în toată istoria, se dă foarte multă importanță la filozofie, la aspecte spirituale, la ce gândești, la teorii, la lucruri frumoase. Și, într-adevăr, toate chestiile acestea sunt importante. Dar, din păcate, cum spune celebra zicala, în sine nu aduc pâine. Pentru că la un moment dat, noi suntem într-o societate, într-o lume care funcționează cu logica de schimb. Adică eu ofer valoare contra valoare. Și eu, dacă sunt un poet, dacă sunt un filozof, dacă sunt un guru, poate am niște intuiții geniale, poate am niște creații minunate, pot să scriu lucruri fantastice, dar dacă chestiile acestea nu interesează nimănui, din păcate pâine pe masă nu ajunge. Asta nu înseamnă, evident, că nu se poate trăi cu o profesie intelectuală, adică mulți trăiesc din asta și, într-adevăr, unii fac și o avere, dar sunt excepții. Adevărul este că, din păcate, asta e o problemă adevărată, din păcate, cine are o anumită mentalitate filozofică, cine îi place să gândească, să creeze teorie, și eu mă pun primul în timpul ăsta, este aproape deranjat de aplicația practică, pentru că se pare că se murdărește frumusețea teorie. În realitate, e ok să avem teorii minunate, e ok să avem o viziune cosmologică, e frumos să vorbim despre maxime sisteme de universe, de galaxii, e fantastic, eu aș pierde nopții să vorbesc de așa ceva. Dar toate chestiile acestea nu aduc, desigur, pâine pe masă. Deci, e ok să avem tot asta, dar trebuie să ne focuzăm asupra ceva concret, dacă vrem într-adevăr să realizăm ceva. Dacă nu, toate fanteziile noastre, toate vizele, toate poezii, toate lucrurile frumoase nu ne vor aduce nimic concret. Și de fapt asta este o situație cât se poate de răspândită, pentru că eu ved tocmai și cred că vedeți și vezi și tu, doar să te uiți în împrejurul tău. Toată lumea asta care vorbește de New Age, vorbește de filozofia, de yoga, de spiritualitate, apoi cea mai mare parte dintre ei, inclusiv cei care, gururi, cei care predau aceste teorii, apoi nu au bani să plătească facturile de la lumină, au probleme cu întreținere, adică trăiesc o viață nu frumoasă și încurcată. Eu cred sincer că o viață bazată pe partea materială, pe partea concretă, este o viață foarte tristă, este o viață foarte limitată, adică nu ne ridicăm de la nivelul animalelor și sunt mulți care se bucură cu așa ceva. Deci nu vorbesc aici de a uita de partea spirituală, de partea filozofică, ferească Sfântul că eu aș trăi cu așa ceva.
Dar dacă ne focusăm prea mult pe partea asta abstractă și pierdem din vedere partea concretă, riscăm să fim obligați să uităm de partea abstractă, pentru că la un moment dat, când stomacul e gol, e cam greu să vorbești despre filozofie. Deci, eu vreau ziua de astăzi, hai să ne focusăm un moment, mai ales cine e așezat pe partea spirituală, pe partea filozofică, cum sunt, repet, eu, pentru că mi place enorm de mult, să nu uite niciodată că totuși la sfârșitul zilei contează ce pui pe masă, pentru că tocmai cum ne-au învețat latinii, carmina non dant panem. O zi bună în continuare!